Sensul propriu și sensul figurat. Resurse educaționale pentru clasa a șasea. Să citim cu atenție enunțurile de mai jos. Cățelușul Ioanei are o față nostimă. Bunica a împachetat o față de masă. Bărbatul și-a arătat adevărata față. Ce observi în privința substantivului față, marcat prin culoare în fiecare enunț? Ce sens are acesta în fiecare situație? Îți las timp de gândire. Dacă e nevoie, permitem să te ajut. Remarcăm faptul că în enunțurile date, substantivul față are sensuri diferite în funcție de contextele în care este folosit. Pentru a stabili corect sensul cuvântului, este necesară raportarea la context. În enunțul Cățelușul Ioanei are o față nostimă, substantivul față este sinonim cu figură, chip. În enunțul Bunica a împachetat o față de masă, cuvântul față face parte din sintagma față de masă și se referă la un material folosit pentru a acoperi masa. Iar în enunțul Bărbatul și-a arătat adevărata față, observăm că substantivul față are un sens mai puțin obișnuit. Se referă la caracter, fel de a fi. Adevăratul caracter, adevăratul fel de a fi. Află ce este sensul propriu. Sensul propriu este sensul obișnuit al cuvântului. Sensul propriu poate fi de bază, acesta este sensul cel mai cunoscut al cuvântului, primul sens dat în dicționarul explicativ al limbii române. Drept exemplu avem enunțul Copilul a ridicat brațul stâng. În acest enunț, substantivul braț are sensul de parte a corpului, deci este folosit cu sens propriu de bază. Sensul propriu mai poate fi și secundar. Este un sens rezultat pe baza unei asemănări, fiind strict legat de context. Exemplu, brațul Macaralei a fost reparat. Remarcăm, aici substantivul brațul are sens propriu secundar, este legat de macara. Află ce este sensul figurat. Spre deosebire de sensul propriu, sensul figurat este sensul mai puțin obișnuit al cuvântului, folosit cu valoare expresivă. Acesta se regăsește adesea în textele literare. El stă la baza diverselor procedee artistice, în special la baza metaforelor. Exemplu, copacii își înălțau brațele spre cer. În acest enunț, substantivul brațele este folosit cu sens figurat. El se referă la crengile copacilor. Tot cu acest substantiv avem un alt exemplu, un citat dintr-o poezie a lui Nichita Stănescu, Mă asemui unui copac. Mă asemui unui copac, el are foarte multe brațe și eu foarte multe brațe, două vizibile, o mie invizibile. Iar acum este timpul pentru exerciții.